Operațiunea de makeover cu Roberțică. Say hi. Hai, bitch. Hi bitch. Cu Nicuță. Hi bitch. Cu Găuzarul. Și cu Găuzarul. Hi bitches all over the world. Deci vom transforma această motocicletă. Simplă motocicletă într-o bestie ucigașă. Așa. Aceasta se va întâmpla în câteva decursul câțiva ani. Până când nu o să se mai meargă motocicleta pe stradă și făcut-o degeaba. Da. Acum prezentăm șaua, care e un complet makeover, și toba făcută de Roberțică, care e foarte mișto. Așa, și acum o să-i punem restul de chestii treștii. Revenim cu amănunte. The makeover. Și că m-am chinuit să sudez, bă, ce sudez. da, hai să vă arătăm o motocicletă adevărată, asta cea mai faină, care nu are nevoie de makeover. Ta-da!